Am să vă prezint un fragment din Alejandro Jodorowsky, autor, scriitor și cineast de origine chilenă, pe care am avut bucuria să-l întâlnesc personal și care mă inspiră foarte mult. Scrie în continuare la 98 de ani și zice cam așa: Am să-ți vorbesc ție, direct ție, ție și nimănui al cuiva. Eu nu vorbesc de vorbe. Eu vorbesc despre experiențe. Toată viața mea a fost învelită în vorbe, în cărți, în maestri, vorbindu-mi cu vorbe despre minte. Ce e mintea? Vorbindu-mi despre iubire. Ce e iubirea? O practici? Văd cum lumea cade în bucăți actualmente. Imaginariamente cade, pentru că realmente nu cade. Ne lipsește să avem experiența conjunctului ce suntem, dar e o experiență, nu? Nu e o teorie. Nu vorbesc despre arborele vieții. Nu vorbesc despre steaua în 6 colțuri. Nu vorbesc despre ceacre. Nu vorbesc despre lucrurile astea. Și nu vorbi despre lucrurile astea. Vorbește-mi despre experiența ta. Care e experiența ta? Ce ai experimentat cu adevărat? Toată viața m-am zbătut să mă experimentez, să știu cine sunt, unde sunt, cum sunt, unde sunt. Unde sunt eu și unde ești tu? Asta e prima întrebare. Stai chiar în momentul ăsta, în mijlocul unui univers ce nu are limite, enorm, la o velocitate pe care nici nu ți-o poți imagina, la viteza extraordinară a sistemului solar. Și totul se învârte și se învârte și se învârte la viteze extraordinare în spații ce nu au sfârșit. Și aici ești tu, în mijlocul acestei imensități, și totul se învârte și se învârte și se învârte ca un flux de apă care fierbe continuu. Aici ești tu și viitorul este înainte și trecutul este înapoi și viitorul este sus și prezentul este jos. Prostii. Tu nu ai trecut, tu nu ai viitor. Totul e aici. Persoana care a început să mă asculte nu e aceeași cu tine de acum. Tu te-ai schimbat deja. Și nu ne întoarcem niciodată în același loc. Aici ești tu, în continuă schimbare. Pentru că dacă nu ai schimbare, nu ai viață. Eu sunt viață, intrând în materie, în ventrele unei femei, a unei mame. Și intrând aici, m-au înconjurat de materia asta vie. Și au început să mă influențeze cu un arbore genealogic imens. Au început să mă pună într-o cușcă, într-o colivie, într-o ladă, în cușca asta pe care o numim ființă umană. Și în felul în care m-au născut, în felul ăsta și sunt. În felul în care se afla mama mea când m-a născut, așa sunt. În felul în care se afla tatăl meu când m-am născut, felul ăsta m-a marcat. În felul cum mă tratau la școală și în ce mi-au pus în cap. În felul cum am intrat în sentimentele mele, în felul cum a intrat biserica în sexul meu și în ce au pus în corpul meu. Asta au format din mine. Dar eu nu sunt asta.